nu e poveste, ci întotdeauna e adevărat, ci întotdeauna e adevărat. Ipotenuza la pătrat este o sumă neapărat, dintr-o catetă la pătrat și cu a doua la pătrat. E o teoremă minunată, de multe ori e aplicată, e cea mai tare din teoreme, cu ea rezolv mii de probleme. Ipotenuza la pătrat este o sumă neapărat, dintr-o catetă la pătrat și cu a doua la pătrat. Din vremuri vechi acest rezultat ni-l dăruise mare învățat. Pitagora e al său nume și-avea o școală cu renume. Pitagora Pitagora.